Am înțeles că ai suferit o contuzie destul de gravă. Nu e chiar grav, nu e grav, nu, a fost o contuzie pe tibie, de la casetofonul mașinii mi-a sărit în tibie și nimic mai mult, câteva tăieturi minuscule așa la mână de la cioburi, în rest nimic, e totul bine, stați liniștiți. De acum încolo nu vei mai sta în față. Da, nu știu, ba da, o să stau în față, nu e problema acum, asta e, așa a fost să fie, dar nu o să mai stau în față. Ți-e frică? De ce să fie frică? Nu mi-e frică de nimic, de ce să-mi fie frică? Doamne, la cum arăta autocarul din pozele pe... Mi-a fost frică atunci, în momentul impactului, când n-am avut nicio reacție, pur și simplu am privit cum intram în camion, da, așa, ce, asta e, a trecut, mulțumesc lui Dumnezeu că sunt bine, că suntem bine toți și na, asta e cel mai important acum. Ai rămas fără cuvinte, nu știai ce să faci în momentul ăla, ai intrat în panică sau cum? Nu am intrat în panică, n-am mai avut nicio reacție, pur și simplu am privit cum intrăm în el și, na, noroc că am avut un șofer destul de calculat care a știut cum să gestioneze situația, că dacă trecea stânga sau dreapta era mai rău. Poate, na, accidentul ăsta o să ne unească mai mult și o să fie și bine la echipă. Ce-au spus băieții când te-au văzut răni? Da, și mașina a fost puțin lovit. Nu s-a întâmplat nimic grav. Pur și simplu a fost un accident și, na, tot. Nu vă gândiți la altceva. Te-ai dus la spital? Nu m-am dus la spital, nu. Nu e așa grav de spital. Dar oricum, cred că ai rămas cu ceva sechele. La orice accident rămâi. Nu am rămas cu nimic, serios. Dar văd că ești ok, bine dispus, adică... Sunt bine dispus pentru că din moment ce n-a fost foarte, foarte grav. Serios, acum asta e, dacă era mai grav, și dacă era mai grav, nu sunt genul de persoană să mă plâng din orice. Sunt bine și asta contează acum.